That was one experience, but you know, when I joined the church, I already was qualified as a lawyer in the United Kingdom, Britain. Asta este una din experiențe, dar deja când m-am alăturat bisericii, aveam calificativul de avocat în Marea Britanie. And in the beginning, I did all the normal things: fundraising, witnessing, all the normal things everybody else does tends to do anyway when they join the church. But then I came to Germany in 1881 when true parents were in Germany, starting the machine tool business there. Și la începutul vieții mele de credință am făcut și eu cum fac mulți membrii noștri, mărturisiri, colectare de fonduri. Iar apoi, în anii 80, am mers în Germania, unde au venit și părinții adevărați care au început acolo un business cu niște mecanisme sau detalii pentru mașini. And one day when true parents were visiting this big exhibition ground near Hanover, where the machine tool, huge international machine tool exhibition was held, I was sitting having my lunch. And True Father saw me, and then he sent Colonel Hahn, who was his translator, to bring me to him. And I sat with Father, and then later also with True Mother for, I don't know, half an hour, 40 minutes, talking about many things, about my life as well. They asked me many questions, and one of the questions that Father asked me was, he asked me about my background, and I explained I was a lawyer, and he said, he thought very deeply, and then he said, yeah, we need many lawyers right now in our movement. Și într-o zi, când părinții adevărați vizitau o expoziție mare de piese pentru mașini în Hanover, eram și eu pe acolo, stăteam într-o parte și mâncam prânzul, când tata adevărat m-a observat și a trimis traducătorul să mă cheme. Eu m-am alăturat lor și de fapt am petrecut 30-40 de minute împreună cu ei, în care ei m-au întrebat în detaliu despre viața mea și când au aflat că sunt avocat, mi-am zis că da, avem nevoie de mulți avocați în biserică acum. And not immediately, but soon after that, 6 months or a year after that, then my course was mainly to do with legal things to do with our movement. Și scurt după aceasta, aproximativ în jumătate de an sau un an, calea mea a fost să am de-a face cu întrebările ce țin de lege, deci întrebări juridice de biserici. Although at different stages, I also took a lot of responsibility for the movement. I was a national, first of all, director of public relations for Europe, and then national leader of the United Kingdom, regional leader for North Europe, and most recently, the last 10 years, I've mainly been working as a Secretary General in Europe for UPF. Și apoi am primit și responsabilități mai mari. Am fost, o perioadă am fost lider național în Marea Britanie, iar mai recent, aproximativ 10 ani, am fost responsabil despre activitatea Federației pentru Pace Universală în Europa. But in Europe, in Western Europe particularly, we had many legal problems. Not just legal problems, but political, social problems, because governments came against us. Many governments. I need to explain that. Și trebuie să spun că în Europa de est am avut multe probleme juridice de rezolvat, mai mult aș zice nu atât juridice cât sociale și politice, pentru că guvernele unor țări ne-au persecutat deschis. I just want to mention 4 cases that I dealt with that illustrate, I think, how we can understand in Western Europe very well what you're going through here. Și vreau să vă povestesc despre 4 cazuri care pot să vă arate o situație similară cu acest principiu. The first case was when I was Director of Public Affairs for Europe, and Reverend Youngwee Kim was our European Director. And that was a case where in the European Parliament,
I think you know about the European Parliament. Now it's a huge body that is the legislature in a sense for all of the nations of the European Union. About, I think, 27 nations now, members of the European Union. And at that time, it was only about 13 or 14 nations. But anyway, still, the European Parliament is an important body. Unul a fost, un caz a fost când în Parlamentul European, care acum este o organizație foarte influentă, o instituție foarte influentă. And European Parliament, what happened was that a German communist member of the European Parliament started a resolution or motion in the Parliament saying the Unification Church and Reverend Sunday Moon are bad and they should be banned in all of Europe. They should be made an illegal organization. Și unul din membrii acestui Parlament din Germania a început o rezoluție, deci a început să propage activ ideea că referendul nu și sectorul anticării sunt ele și trebuie să le fie interzis activitatea. So you can imagine that this was a big challenge to our whole European movement, also of course myself. Și puteți să vă imaginați că a fost o provocare destul de grea pentru toată mișcarea din Europa, inclusiv pentru mine. And I was very grateful at that time because we received a lot of help from our American movement, which was very strong in many areas, public affairs, and had a lot of major allies. And also we were able to mobilize a lot of VIPs in Western Europe, and particularly we could mobilize the other religions. So we got help from the French Protestant Federation, British Council of Churches representing all the churches in the UK, the Dutch Council of Churches, many major religious organizations and bodies. They helped us to fight this attack. Și sunt recunoscător că am primit pe atunci un suport, o susținere mare din partea bisericii în America, care avea un fundament mai bun și mai mult contact. La fel, am fost susținuți și de asociațiile celorlalte biserici din Europa. Au fost mai multe. And eventually after, I forget how long, maybe a couple of years of very hard work and a lot of prayer, a lot of counsel, this motion was effectively defeated. It was changed so much to become by the people who opposed it to be meaningless. It didn't mention any more Father's name or our name, just very vague, meaningless thing was passed that had no effect and everybody forgot about after one day. Și la fel am avut susținerea multor VIP-uri și vreau să zic că după câțiva ani de efort și condiții de devoțiune constante, am putut să obținem că această tendință de a ne persecuta s-a oprit total. Deci, acei care strigau împotriva noastră pur și simplu au hotărât că nu mai are sens să facă acest lucru și nu mai pomeneau numele Tatălui. Then around that same time, early 1980s, I remember very, very well, and it reminds me very much of your situation. Suddenly, one night, in France, we had 20 centers around France, Paris and Lyon and Marseille and many other cities. Many police came and they raided all the centers, they arrested all of the members, took them into jail, and anyway, I'll give you a little translate. Și un nou caz care tot ne amintește de situația voastră a fost în Franța, când brusc, într-o noapte, 20 decembrie ale bisericii în Franța, în diferite orașe, a venit poliția, a intervenit brusc, brutal, a arestat toți membrii, i-a dus la închisoare. Anyway, I went to France at that time to immediately the next day, a few hours later, to help the French movement to fight back and to really completely defeat this attack. Și practic imediat m-am dus în Franța, am aplicat
plecat în Franța ca să ajut biserica din Franța să se lupte cu această situație. And what happened anyway, cutting a very long story short, was eventually after a few days, most of the members were released from the prison, but one or two, maybe three leaders were kept. Henri Blanchard, who was our national leader there for many years, very well-known brother, he's now gone to the spirit world. And his younger brother and one or two others were kept for, I think, a month or more in jail. And when they raided the church centers, they took all the documentation they could find, the financial records, they took all the magazines, all the files, all the records that they could find. And they went through them in detail, the French security police, trying to find something that was really wrong without doing it. Și ca să spun pe scurt, deci în câteva zile, în 3 zile, majoritatea membrilor arestați au fost eliberați, cu excepția a 3 lideri, inclusiv liderul național al Franței de atunci, care este acum în spitală, și fratele lui, care au fost ținuți aproximativ o lună. Și această poliția, după ce s-au atacuri de raid, deci ei au luat toate documentele pe care au putut să le găsească, au luat materialele noastre, revistele și căutau cu disperare să ceva ce ar trebui să ne Anyway, to cut the long story short, they couldn't find anything, nothing significant, but they tried because they were very embarrassed. They made such a huge public effort. All the media was saying, well, these bad movies all got arrested and they're all now in jail and so on, and they are terrible people and so on. Afterwards, when they could find nothing wrong, they were really challenged because other people were saying, well, why did you spend all of that public money? Why did you waste all of that effort? Why did you cause all of that difficulty to unification members? But there's nothing wrong. So they were very worried about that point, and they tried to pretend that we had not paid a lot of taxes. And they tried to say, actually, we owed them something like 8 or 10 million euros of taxes. Și ca urmare, deci, după o cercetare lungă, nu au putut să găsească nimic semnificativ în documentele noastre și pentru că au făcut această acțiune atât de deschis și cu atâtea forțe au fost implicate, atâta poliția a participat, toate ne-au atacat în mass media, deci ei trebuia să dea un răspuns. De ce au făcut această acțiune a lor? Deci, și ca să se poată îndreptăți, au încercat să ne acuze de evaziune fiscală. Deci, după estimările lor, noi le datoram aproximativ 9 sau 10 milioane de euro. But thanks to help from Japan and other countries, we were able to get the best lawyers. Datorită ajutorului din Japonia și alte țări, noi am putut să primim cei mai buni avocați. And eventually, after a few years, actually, it was like 3 or 4 or 5 years, they reduced the amount of tax they said we owed them, and eventually almost nothing. They said we owed them, we paid them almost nothing, and that was the end of the story, finished. Și pe parcursul la 3 sau 5 ani, ei tot reduceau această sumă pe care ziceau ei că noi le datorăm, până când au ajuns la aproape nimic, deci la o sumă mizeră, care au zis că i-a dat că ne datorați, eventual biserica a achitat această sumă și cu asta să vină. And a year or two later, 1984, end of 1984, beginning 1985, suddenly the British government took very, very strong, very public action against us in the United Kingdom. Dar peste un an sau doi, la fel brusc, guvernul Britaniei a început careva măsuri împotriva noastră. And what they did was they tried to take away what in the UK we call charitable status. We were established as a body that is for the benefit of the public,
because we are for the benefit of the public, the law says that we shouldn't have to pay any taxes on any money we make, but we can use that money for our public benefit purpose. Și noi, în Marea Britanie, noi avem statut de utilitate publică, deci o organizație care este benefică pentru societate și de aceea aceste organizații nu plătesc impozite. Ceea ce am încercat este să facă să ne ia nouă acest statut. So the chief legal person in the government, the Attorney General, launched a big case, biggest case in legal history of the United Kingdom in that area, to take away our charitable status, to say we were not for the public benefit, basically we're a bad organization and we shouldn't have any privileges. And of course this would be very, very devastating for Japan's reputation in the UK if it happened, not just the UK but around the world. And also the main thing I wanted to mention about that case is they said basically we were a money-making racket. We were our whole purpose was just to make money, to make Father rich, and to make leaders in our movement rich, and members were basically exploited for that purpose. Persoana care a inițiat această campanie din nou a fost o persoană responsabilă de aceste organizații de caritate sau statut de utilitate publică din guvern. Și ceea ce au încercat ei să dovedească că acești bani, de fapt, nu merg pentru scopuri publice, nu merg pentru utilitate socială, dar sunt pentru beneficiul personal și încercau să dovedească că suntem o organizație criminală, deci ilegală, care face așa ceva și exploatează oameni. So can I ask you a question? Do you recognize that last allegation? And you relate it to your own experience at all? Și vreau să vă întreb, nu vă pare asemănătoare această învinuire care au avut cei din Marea Britanie? Vă amintești de careva caz? Yes? No? Okay, so that was the United Kingdom. Anyway, what happened there was after 4 years of fighting in the courts, I was the lawyer representing the movement at that time, in that case. And with the best lawyers, the best specialist counsel, we were able to completely, 100% defeat that case, 100%. Și vreau să vă mărturisesc că după 3 sau 4 ani de judecăți constante și cu ajutorul, eu eram avocatul care a reprezentat adus acest caz atunci și cu ajutorul altor, cei mai buni avocați, noi am putut să învingem definitiv, 100% am ieșit nevinovați în acest caz. Not only we defeated the government and they could do nothing against us, we were actually able to claim all of the costs, all of the time that I spent and one other brother spent and some other brothers who helped us spent fighting that case. The government was forced to pay us costs of, at today's prices, $7 million. $7 million. Vreau să vă zic că nu doar i-am învins, dar în urma acestei victorii, deci statul a fost nevoit să ne achitem toate cheltuielile și toate eforturile depuse pe acest parcurs, care, dacă am comparat cu valoarea banilor de astăzi, s-ar estima aproximativ $7 milioane. Deci o sumă foarte mare de achitat. So that was the UK, and then finally I want to mention about the Schengen case. Have you heard about the Schengen issue? Aceasta a fost o situație în Marea Britanie și vreau să vă mai zic în final și despre cazul Schengen. Ați auzit de acest caz? Did you hear the name Schengen before? No? No? Okay. Anyway, starting in 1995, Britain and Germany governments effectively worked together to try to stop true parents from coming to Europe. În 1995,
Marea Britanie și Germania au conlucrat împreună pentru a îi împiedica pe părinții adevărați să intre în Europa. And the meaning, internal meaning from True Parents' point of view of this case was really Satan trying to block true parents from working in Europe, from making the foundation they needed to make in Europe. Și explicația interioară care a fost dată de părinții adevărați a fost că Satan a pus tot efortul pentru a împiedica pe părinții adevărați să-și stabilească în Europa. And it had a worldwide significance because true parents needed to take the providence from the United States, from North America to South America, and then from South America they needed to bring their victorious work of North and South America to Europe, not just for Europe's sake, but to bring it back eventually to Far East, to Korea, to the fatherland. Aceasta a avut și o semnificație mondială, pentru că, din punct de vedere spiritual, părinții adevărați și-au să stabilească fundamentul în America de Nord, în America de Sud, America Latină, în Europa și apoi să întoarcă în Orient. So this was an effort not just to block Europe, but also to block the worldwide. Și această respingere adresată părinților adevărați a fost nu doar a îi împiedica să intre în Europa, dar pentru a împiedica violența în întreaga lume. Again, we worked together with the best lawyers. We had some of the best lawyers in Europe on our case. And also we mobilized all of our friends and allies. We have a lot of friends and a lot of allies in very high places. Din nou am lucrat cu cei mai buni avocați din Europa. Am mobilizat aliații noștri și prietenii noștri și avem mulți aliați și prieteni care ne-au ajutat cu acest dans. Anyway, again, cutting a very long story short, in 2005, after 10 years, we finally could enable father to come into the country, into Britain. Și eventual în 2005, în 10 ani, noi am putut să reușim să obținem intrarea datorită. And then 2 years later, finally, in the Schengen countries, Germany, France, Spain, Italy, many of the Eastern European countries, Czech Republic, Romania, and so on, true parents could come into those countries. Și 2 ani după, mai multe țări europene, deci Italia, Germania, și părinții So really, for true parents, this was a huge victory because actually the last years of Father's life, people tell me that this was one of the things that Father talked about most privately, just saying how grateful he was, how happy he was about this Schengen victory. Una foarte mare, că unele persoane deci apropiate, dar adevărat, mi-au mărturisit mai târziu că dacă a discutat foarte mult despre asta, în discuțiile private. The point about it was, from our European point of view, was that not only one government came against us, but basically through the Schengen thing, all of the EU governments together came against us, came against us. Momentul este așa că nu doar unul guvern ne-a persecutat, dar ei s-au aliat și au persecutat în Europa. Anyway, with huge help from true parents themselves and from our allies, we could win this victory. And why I'm telling you these things, I'm sure you can understand this. We know, we understand what you're going through here. We understand what it's like to walk the streets and feel the whole government, the whole society, the media, everybody, the security services, everybody is against you. We understand deeply that feeling. Și un mare ajutor de Domn și spiritual, părinților adevărați, noi am putut să învingem în acest caz. Deci vă povestesc toate acestea pentru ca să înțelegeți că noi știm și înțelegem foarte bine prin ce treceți voi. Și guvernul, și presa, și
serviciul pentru securitate, deci toți s-au unit împotriva. But what we also understand now, because we were able to go through it, we were able to go over it, we got a lot of help, we were really blessed in that way, from outside of Europe as well. We know that these things can be defeated. We know, absolutely. And I'm very confident, really confident in Moldova also, you will win. You definitely will win. Dar mai este încă un lucru pe care îl înțeleg foarte bine, că toate acestea pot fi învinse. Și dacă ar fi să mă refer la Moldova, deci vreau să vă zic că voi veți învinge. Deci sunt toate căile pentru asta. I can also assure you that you will receive a lot of support, a lot of help from abroad. From the international headquarters in Korea in the Chungcheongguk to the regional headquarters here in Moscow to the headquarters in Germany of Europe. We understand, and a lot of effort will be made, a lot of resources will be available to help you to win this situation. Și vreau să vă asigur că se vor mobiliza, Serviciul Internațional va mobiliza toate puterile pentru a vă ajuta în aceasta. Deci, oficiul internațional, oficiul din Europa și din alte țări, deci toți vor lucra, vor mobiliza toate resursele și eforturile pentru a vă ajuta să mergeți. Already, you probably know that a few weeks ago, Peter Zura, my friend and colleague from Austria, together with two of the very top, one is certainly one of the top human rights experts in the world, and another is certainly one of the top human rights experts in Europe, Aaron Rhodes, who was head of the Helsinki International Committee on Human Rights, and Willy Fortre, who is president of Human Rights Without Frontiers in Brussels, very good human rights organization that works very closely with the EU in Brussels. They came here, they were very shocked about your situation, the situation of our brothers in prison and so on, and they are very, very dedicated to helping. And they did a lot already, but now I heard just the last day or so, it was authorized from Korea that they should go to the next stage, to start to really mobilize other human rights organizations in Europe and around the world. And very soon, you will be hearing about this in Moldova. Și la fel, probabil cunoașteți că domnul Peter Zorer a fost ceva timp în urmă aici în Moldova cu doi reprezentanți ai organizațiilor pentru drepturile oamenilor, pentru drepturile omului. Deci, unul, domnul Willy Fortre, reprezintă Organizația Drepturile Omului fără frontiere, deci putem zice că este unul dintre cei mai de top apărători ai drepturilor omului din lume, iar dr. Aaron Rhodes este unul dintre cei mai de top în Europa, deci el a fost în Fortre, Aaron Rhodes, sorry. Și a condus cândva și Comitetul Helsinki pentru drepturile omului. Deci, deja dumnealor au primit și o îndrumare sau permisiune de a merge la următoarea etapă, când vor sensibiliza și mai multe organizații partenere a lor, tot pentru drepturile omului, și eu sunt sigur că curând veți auzi multe despre această activitate. There are also many other things that can happen. They haven't been activated yet, but there's a time for everything, and I'm sure that time may well come. We have a lot of parliamentarians and others around Europe, very eminent people, current and former government ministers, who also can help a lot in this case. Și la fel sunt și alți pași care pot fi făcuți. Am să menționez pe toți pașii, dar vreau să vă zic că avem și foști parlamentari și parlamentari în prezent în Europa, oameni foarte influenți care se vor implica în acest caz.
And why I'm here, apart from sharing these things with you and hopefully encouraging you and helping you to believe more strongly in the fact that you can be victorious in this case, is to help your lawyers somewhat, because I think your lawyers, from what I've heard, they're very good lawyers, but I think they don't know about the worldwide foundation, especially legal foundation that we have in our movement. Și motivul care sunt aici prezent este pentru a ajuta și pe voi să credeți în victoria voastră, dar și să mă întâlnesc și cu avocații voștri din auzite, deci sunt tot unii dintre cei mai buni avocați, să le prezint despre fundamentul nostru internațional și să le povestesc mai mult despre cazurile noastre. They don't know about the cases that I've just shared with you about, the European Parliament or the French raids or the UK charity case or the Schengen case, and they don't know, especially how we won those cases, the kind of expert evidence that we had in those cases that showed that the allegations that were being made were wrong. Ei nu cunosc toate metodele pe care noi le-am folosit pentru a demonstra în acele cazuri că învinuirile sunt greșite. So, for example, we had in the UK charity case that I mentioned, we had the very best academic experts in the world about our movement and about new religions generally. And one of the things that they were able to show clearly was that our movement is a genuine, bona fide religion, and we do not make money for the sake of making money or for the sake of making anybody rich, making parents rich or anyone else rich. We make money fundamentally because we want to fulfill various public purposes, various public benefits, and the money goes into those kind of things. Nothing sinister, nothing strange about it at all. De exemplu, în cazul Marii Britanii, în cazul cu organizațiile care aveau statut de utilitate publică, noi am putut mobiliza experții în sociologie mondială care au putut să demonstreze că, de fapt, organizațiile noastre sunt cu adevărat utile, cu adevărat beneficiază societatea și banii nu merg în buzunarul cuiva sau pentru îmbogăți pe doctorul umanitar, merg pentru variații proiecte pe care le fac. So very soon, one of my jobs will be to get those same experts on board in this case and addressing the precise needs of this case and of the lawyers here for that particular kind of evidence to show that this is nonsense. It's just the whole idea of people trafficking in our church is just a complete misunderstanding. Și foarte curând, misiunea mea va fi să lucrez cu aceiași experți pentru a demonstra deja în cazul din Moldova că învinuirile sunt false și neîntemeiate și că organizațiile de aici la fel au utilitate. I'm sure in talking to Olga yesterday, I'm quite sure that they already feel that intuitively or, just from their own experience of dealing with all of you. They know you're good people, but they need hard evidence. They need very strong and hard evidence to confront these ridiculous allegations. Și sunt sigur că deja ei au început să înțeleagă acest lucru, că noi de fapt nu suntem acei răi, cum au încercat să dovedească, doar avem nevoie de niște dovezi puternice și clare. So that's one of the things that I really hope to bring to this case and to support all of you. I'm very confident externally, I'm very confident of all of these things that we can completely refute them, completely defeat them. But of course, I also know from direct experience of all of these cases, I can explain to you, maybe there's one key point, and this is what I really want to communicate to you most today, how we can win these cases. Deci sunt sigur că noi putem să învingem în acest caz, dar mai este un moment foarte important care vreau să vă mărturisesc, care ține de modul cum putem să învingem.
what we understood quite early in Europe in the early 1980s was, we shouldn't just think of ourselves as victims, all this is happening to us, this is terrible, and feel sorry for ourselves and so on. I'm sure you're not doing that. We have to also recognize our own responsibility. Ceea ce am înțeles din experiența cazurilor din Europa, că nu trebuie doar să ne concepem pe noi înșine ca victime, sărmani din noi, la ce ni se întâmplă nouă, dar trebuie să înțelegem care este responsabilitatea noastră. So we won all of those cases for many, many different levels of reason. But I would say to you, the fundamental reason why we won in Europe, why in Europe now we have 100% victorious record in court cases, is not because I'm some kind of great lawyer or some kind of genius or something like that. It's nothing like that. It's because the members as a whole, every single member in Europe, took ownership spiritually of these situations. Și motivul de ce noi am avut victorie, 100% victorie în toate cazurile din Europa, este pentru că fiecare membru s-a simțit responsabil, fiecare membru a luat responsabilitate și s-a unit pentru a lucra la rezolvarea acestor cazuri. So I remember some remarkable times when just amazing chump sum conditions were being made by brothers and sisters, not because anybody told them they had to, but because they strongly felt, I'm a member here, I represent true parents here, in Britain or in France or wherever, and if I take responsibility, and if I am willing to make this kind of chump sum, I'm willing to look at my own mistakes, my own failings, my own limitations, what I could have done better, all of those kind of things, then there's no base, because ultimately the base for accusation is, there's always some base. None of us is perfect. Certainly I'm not perfect. I wasn't perfect then and I'm not perfect now. But we have to realize this, and once we really offer this to heaven, and we really take responsibility for ourselves, what we did or didn't do, good things, bad things, whatever, then that takes away any kind of spiritual basis for accusation. And that is the most important level of reality. It's not the lawyers, it's not the politicians, it's not the money or the help from abroad, but it's our own ability as a community, as individuals, to take responsibility and ownership of the situation. Și pe atunci fiecare membru făcea condiții de versiune, Johnson. Deci, nu pentru că li s-a zis, dar ei înșiși au putut să facă acest lucru. Și trebuie să înțelegem foarte bine că atunci când se întâmplă careva dificultăți, există o cauză spirituală, deci un fundament care a permis ca acest lucru să se întâmple. De aceea, atunci când noi facem în continuu aceste condiții, noi înlăturăm acest fundament sau îl compensăm. Deci nu este pentru că am avut super avocați sau super ajutor financiar undeva, dar anume pentru că ne-am mobilizat și am putut să creăm un fundament. Please don't misunderstand. Of course, we need all of those things. We need all of these practical things to fight the battle. But if we have all of those things, but we don't have that attitude ourselves, I don't believe we would have won, or I don't believe we would have won as quickly, and I don't believe that I will be in a position to come here today to somehow connect that foundation of victory to you here and allow you to inherit that foundation. Și vă rog să nu înțelegeți greșit. Dar sigur că avem nevoie de toate aceste lucruri practice și avocați și așa mai departe, dar sunt sigur că dacă nu am fi avut acest fundament spiritual pe care a fost făcut atunci, noi nu am fi câștigat atât de repede. Deci este unul din momentele importante. So this is really a test. These attacks by government, these police raids, and these media accusations, they're all a test in a sense to us. If we understand it in the right way, they're a test to us as to, to check our faith, our unity with God, with true parents, with our leaders, with each other as brothers and sisters. It's a real time of checking, and whatever we find is not right, we put right, we
repent, we try to change, and then we find that the whole spiritual atmosphere will inevitably completely change. And what I am very confident of is, first of all, you will win, because I feel you have great qualities here. You all have great faith. You have great belief and love for your parents. That's the first thing. But also, I really believe that you won't just win this battle. You will open up a new era for the church here in Moldova, where you can grow, you can be recognized by society. Many people will see what's happening. I know many people already are. They don't say anything because it's difficult for them to be public. But they will see that you were persecuted, maybe a few months' time, a year's time, whatever it is. And they will think, these people are exceptional people. How could they go through this kind of trial, tribulation? They must have something special. You'll find other religious people of all different kinds will be drawn to you once this is over. And you will find actually, instead of having less than you had before, you will have more. But first of all, obviously the challenge is to show our faith and our unity as like God and true parents. Then all those good things can happen. Sorry. Și vreau să zic că astfel de atacuri din partea conducerii sunt un test pentru credința noastră. Pentru că dacă noi stăm uniți, dacă noi continuăm să facem condiții în această perioadă, dacă noi luăm responsabilitate și acționăm, deci noi putem să creăm fundamentul în baza căruia învingem. Și vreau să vă zic că două lucruri importante. Primul este că voi veți învinge. Deci, în urma acestui fundament, unitate prea, voi veți învinge la sigur. Dar al doilea lucru este că după ce veți învinge, foarte mulți oameni vor fi atrași de voi, pentru că se vor gândi că ăștia trebuie să fie niște oameni foarte excepționali, minunați, care au putut să treacă prin aceste greutăți foarte mari și nu s-au învăit, au putut să le depășească, au putut să învingă. Deci vor fi atrase și alte religii și diferiți oameni buni de voi. So you can rest assured that you will have my complete commitment and support. I know the same is true for Peter Zura. I'm going to recommend to the regional leadership of the region that also there should be some kind of understanding with Europe, so that Europe also will support, because Moldova is somehow partly Eurasia, partly Europe, and many people in Moldova feel more connected to Europe than they do to the other direction. So I want to recommend that Europe also does something more as a whole to support maybe many more brothers and sisters and join you with prayer and other chanson. And as I said, I'm very confident that we can win and we will win. But we just have to look at our own situation, clear up any things that are not clear, and we have to really be one together in heart with God, with true parents, with each other, and then victory is for sure. Și vreau să vă asigur de asistența mea și a domnului Peter Zorer, deci puteți fi sigur că vom lucra și vom lucra la cazul vostru și vreau să menționez încă o dată că noi, în primul și în primul rând, trebuie să conștientizăm propriile noastre careva greșeli sau neajunsuri, să ne pocăim, trebuie să creăm fundament spiritual și în baza lui vă asigur că vom învinge în acest caz. So thank you for welcoming me to your country. I'm very happy to be here, and I really want to express my total support for you and commitment to this cause. And I maybe will come back from time to time to help. I don't know, but most of all, I'm looking forward to coming back whenever it is, a few days, a few weeks, a few months, a year, or whatever it is, and to have a victory party together with you. Vă mulțumesc pentru că m-ați primit și vreau să vă asigur din nou de susținerea mea și probabil că am să vă vizitez periodic
Dar cel mai mult aș dori să vă vizitez, oricând s-ar întâmpla, poate foarte degrabă, poate este ceva pentru să ține o petrecere de celebrare a victoriei în acest an. Thank you very much.